Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Prima carte a început, Magicianul. A ieșit prima carte. Cineva se joacă aici, cineva manipulează. Uite, avem 2 de spade, 3 de spade, regele de cupe. Un bărbat aici care, uite, și turnul, e un bărbat căruia îi se cam distruge așa imperiul. E un bărbat care nu este stabil din punct de vedere emoțional, cineva care a primit niște vești șocante. De asemenea, putem să discutăm și despre un bărbat aici care are inima frântă. Poate persoana aceasta are și probleme de sănătate, da? Nu doar la nivel emoțional, însă văd aici o oarecare tăcere. E ca și cum persoana asta nu știe ce să spună, nu știe ce să facă, nu știe ce să aleagă. De asemenea, poate să fie vorba și despre un personaj care are de făcut o alegere. Da? De asemenea, tot doiul de spade poate să reprezinte și foarte multă tăcere, da? Între tine și ceilalți. Pentru tine avem Magicianul, deci e o perioadă așa în care taci și faci. De asemenea, văd și o oarecare supărare pe care e posibil să o ai, dar pentru alții totuși simt că e ca și cum vă luați așa toate resursele pe care le aveți la îndemână și încercați pe cât posibil să faceți ca lucrurile să funcționeze. Ia să vedem noi, Magician. Unii poate vă simțiți manipulați, știu eu. Ei. Și avem așa, Cavalerul de spade și lumea. Unii e ca și cum lucrați aici foarte intens în legătură cu o realizare, da? Sau unii poate vreți să vă clarificați ceva legat de perioada sărbătorilor, poate pentru unii este ceva legat de o călătorie îndepărtată, ceva ce vreți voi să rezolvați aici. Pentru tine. Treiul de cupe pentru tine, da? Deci o bucurie mică. O primă victorie, da? Pentru tine, ce mai văd eu aici, e ca și cum te pregătești, fie pentru o petrecere, fie te pregătești pentru o întâlnire de suflet. E ca și cum îți pregătești terenul, văd eu. Pentru casa ta avem treiul de monede. Se lucrează cu drag și spor în casa ta în acest moment. De asemenea, e posibil, da, să ai niște musafiri în vizită. E ca și cum lucrezi aici cu câteva persoane pentru a îndeplini un anumit obiectiv. Ce mai văd eu cu treiul ăsta de monede, poate să fie vorba și despre o primă realizare pe care o ai din punct de vedere personal. Pentru casa ta. Să vedem ce mesaje avem și avem așa. Treiul de bâte și regina de spade. Opa, o legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. E, aici, dragilor, uite, are legătură cu o femeie mai dură, da, e o femeie mai rece. Poate e un moment în care, nu știu, tu, da, ești cea care iei atitudine în plan personal și vrei să-ți clarifici, poate chiar, știu eu, situația în care ești. Alții, poate chiar în acest moment, vă planificați o călătorie împreună cu familia. Pentru alții văd aici ca o primă deblocare, ca o primă victorie. Regina de bâte, regele de bâte, uite, e ceva legat de un cuplu. Da, de un cuplu. În curând, doiul de monede. În curând aici, nu știu, primești bani, dai bani la rândul tău, poate în curând reușești aici să negociezi cu cineva, reușești să dai la pace cu o persoană importantă. E ca și cum reușești aici să-ți găsești un anumit echilibru. Da, în curând, ce văd eu. Hai să vedem, doi de monede. Asul de bâte, da? Uite, o noutate plăcută. Avem și 9 de spade. Și 10 de spade. Oleu. Cineva care e stresat aici. Da? Uite, în curând, nu știu, o persoană care încearcă să dea la pace și cineva care e stresat în legătură cu un sfârșit. Împărăteasa. Poate are legătură, uite, și cu o prietenă, da? Dar e clar aici și cineva care se simte epuizat.
Și avem așa, 4 de bâte. 4 de bâte în curând. Poate e cineva care își dorește aici, nu știu, să te invite undeva, poate pentru unii să fie vorba și de o plimbare, da, pe care trebuie să o faci până undeva, poate să iei ceva, dar e clar că e împreună cu o persoană. Magicianul. Cineva aici, uite, deci poate să fie, uite, și cineva care tot încearcă aici să se bucure de viață sau cineva care nu tratează lucrurile cu seriozitate și atunci din acest motiv apare și indecizia asta. În viitor, 5-ul de spade. Da? În viitor, o persoană care face un compromis, o persoană care este victorioasă dintr-un anumit punct de vedere. Tot în viitor, aici cu 5-ul de spade, poate să reprezinte și o persoană care e mai dură, da? Poate să fie și o persoană mai certăreață. Și avem așa, steaua, luna, o legătură cu zodia pești, zodia vărsător, da, ce interesant. În viitor, aici ce văd eu, uite, e o persoană care fură, cineva care pierde ceva, cineva care fuge, cineva care amână un anumit lucru, da? Și avem și un 9 de bâte, deci o persoană care este teamă și ca și cum e prinsă la furat, da? Încearcă să fure ceva, încearcă să își urmărească interesul. E ca un fel de ceartă pe care eu o văd aici. Mai vreau un mesaj. Șapte de cupe, 6 de cupe. Niște promisiuni pe care cineva ți le face. Dar poate avea legătură și cu un copil sau cu o persoană care se comportă aici ca un copil. Da? E cineva care e în întârziere, cineva care face lucrurile foarte rapid. Da? Cineva care e în criză de timp și se împiedică. Cineva care e în criză de timp și are parte de un obstacol. Ce nu știi tu, 8 de cupe, ce nu știi tu, cineva dă la spate un anumit lucru. Ce nu știi tu, poate să fie și o persoană care renunță, fie la o colaborare, fie cineva care renunță la o relație. Este o persoană aici care clar dă la spate ceva ce nu-i mai priește. Ia să vedem ce nu știi tu. Ei, ce nu știi tu, 7 de spade, temperanță. Cineva aici e clar că își dă seama că nu poate să mai joace la două capete sau cineva nu mai poate amâna un anumit lucru. E vorba de o persoană care e trădată, da? Sau care s-a simțit trădată. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? Cineva care e în criză de timp, repet, avem 8-ul de bâte și diavolul. O conexiune cu un Capricorn. Pentru unii, uite, poate e ceva legat de o sărbătoare, de revelion sau e ceva legat de o criză de timp, repet. Simt aici energia unei persoane care, uite, e foarte dură. Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea. Este vorba despre o persoană căreia îi place așa să manipuleze. Doar că se pare că acestei persoane nu-i mai merge. Da? Ce nu știi tu? Poate e cineva care, nu știu, dă la spate, fie o aventură, fie o plăcere pe care o are. Mai vreau un mesaj. Regele de spade, da, e clar. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce nu știi tu aici legat de regele ăsta de spade, nu știu, poate avea legătură cu o persoană mai dură, da? Poate pentru unii poate avea legătură regele ăsta de spade și cu un bărbat care își face tot felul de planuri, tot felul de strategii. Pentru unii poate să însemne și un rival, da? Care apare. 6 de monede. Da? Deci poate e ceva legat de niște bani pe care îi primești sau bani pe care îi ai de dat. Pe neașteptate, 6 de spade, pe neașteptate un drum pe care cineva îl face către tine sau tu faci un drum către o anumită persoană. De asemenea, pe neașteptate, ce văd eu aici e o mișcare, e ca și cum te miști într-o anumită direcție.
Și avem așa, 7 de monede, regina de bâte. Pe neașteptate, nu știu, poate ceva ce primești din trecut, da? Ceva ce aștepți de mult timp și se pare că are șanse să vină. Fie o veste, fie o sumă de bani, fie un cadou, un pachet, ceva aici se întâmplă. Da? Pe neașteptate. Mai văd, bineînțeles, și o veste bună legată de o afacere sau o veste bună legată de o persoană care cumva este bine văzută, este o persoană care ridică moralul celorlalți, este o persoană foarte finuță. Asul de monede, uite, deci poate avea legătură și cu un nou început. Dar și cu o pagubă a cuiva. Patru de monede. Pe neașteptate. O persoană, uite, care e foarte hapsână, vine să spun. E cineva care are multe, doar că mai vrea. E o persoană foarte rădăcinată pe partea aceasta de bani. Dar e o persoană ușor zgârcită. 7 de bâte. Ei, e vorba de o luptă pe care cineva o câștigă. Sau cineva care se revoltă. Cineva care e ridicat undeva, sus. Ia să vedem noi. Pe neașteptate. Multe mesaje. Pe neașteptate, uite, e cineva care se gândește foarte intens la tine și o persoană care are o speranță foarte mare. Are o speranță mare în legătură cu un proiect, în legătură cu o întâlnire importantă, poate chiar în legătură cu oficializarea unei relații sau o veste care apare de la nivel înalt. E clar aici că lucrurile se pun în mișcare. Da? Pe neașteptate, da, avem un bărbat bun, o scrisoare plăcută și o întâlnire. Pe neașteptate, cineva, uite, care vrea să se întâlnească cu tine. Da? Fie cineva vine către tine, fie tu ești invitat undeva. Și ce o să te mire 6 de cupe, o veste legată de un copil sau de o persoană mai tânără. De asemenea, ce o să te mire poate să fie și o discuție pe care o ai cu cineva de la inimă la inimă. Și tot 6 de cupe poate să reprezinte aici ce o să te mire pe tine. O persoană iubitoare, o persoană sensibilă. Avem așa și asul de spade și regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Da? Ce o să te mire? O decizie a cuiva, e o decizie oficială. Sau cineva care își dorește ceva stabil cu tine. Pentru unii poate să fie și că aveți ocazia să cunoașteți pe cineva nou. Pajul de cupe. Da, uite, o invitație pe care o primiți. Poate e cineva din trecut care vrea să revină în viața ta. Avem puterea și ermitul, o legătură cu zodia Fecioară, zodia Leu. E cineva aici care e obosit, da? Cineva care pur și simplu simte că are, simte că nu mai poate. Pentru unii poate să fie vorba despre o persoană care e la pământ și te vine către tine tocmai pentru a-și recăpăta puterea. Pentru alții din contra, e cineva care deodată așa lasă puterea deoparte, lasă toate aceste complicații deoparte. Da? Pentru că e ca și cum nu mai poate. Ce o să te mire? Avem așa, o călătorie, cineva care e foarte supărat, e la limita, da? Cineva care e foarte supărat pe dragoste, nu știu. Cineva care vine către tine și care îți spune că are o problemă. Fie într-o relație, fie ceva legat de o colaborare, fie este o persoană care a pierdut pe cineva recent. Da? Fie a pierdut persoana asta la nivel emoțional, fie fizic. Hoțul, da? Ce o să te mire? Poate e cineva care e pedepsit aici. Avem o femeie bogată și un succes în dragoste. Poate e cineva aici care își dorește mult o relație cu tine. Cineva care își dorește mult să se apropie de tine. Persoană supărată care cumva ia o decizie la limită. Ia să vedem ce spune acest tarot. Wow! Niște bârfe pe care le auzi. Da?
oameni care vorbesc alte opinii, da, care te afectează. Iar apoi avem cineva care se joacă cu emoțiile tale, cineva care te manipulează, cineva care plânge după atenție. Deci trebuie să fiți prudenți la așa ceva. Apoi avem o figură paternă și cineva care are planuri de viitor. Poate cineva care își dorește aici ceva stabil cu tine, cineva care își dorește o relație serioasă cu tine sau cineva care își dorește aici poate chiar un proiect important. Dar e clar o persoană care vrea să te protejeze. Și avem, uită-te după semne. Acceptă adevărul. Ai încredere în sentimentele tale. E o persoană și furioasă aici, cineva care explodează. Doar că cineva care e pus așa față în față cu adevărul și cineva care pleacă în negare, cineva care fuge de durere, mai poate să fie. Deci aici e clar, aveți pe cineva care trece prin niște schimbări și că și cum nu-i vine să creadă și posibil să vină să vă și spună aceste lucruri. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.